Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și de asemenea mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați acest aspect important pe care vi-l spun de fiecare dată, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Gemeni. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Gemeni, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. În cazul în care nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Zise toate acestea, haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Gemeni. Situația actuală pentru Zodia Gemeni, te rog. Avem un urs, ia să vedem. Dragilor dragi, dragii mei dragi, avem ursul și copilul. Două energii, una foarte matură și alta foarte tânără. Dragii mei, aceste două cărți îmi vorbesc tare mult de bunăstarea voastră. Se pare că aveți o inteligență foarte constructivă și nu mă miră, pentru că în general Zodia Gemeni este o zodie inteligentă. Vreți să începeți ceva nou. Vreți să aduceți noul în viața voastră cu această carte a copilului sau a fetiței în cazul de față. Cumva, nu știu, sunteți plini de... Aș spune că sunteți într-un moment în care, indiferent de vârsta care o aveți, de aceea spun că este o combinație foarte interesantă între maturitate și copilărie. Sunteți într-un moment, într-o perioadă în care parcă ori vă simțiți la fel ca atunci când erați copii, ori poate simțiți nevoia să fiți, să aveți un comportament ca de copil. Acum este bine știut, zodia voastră este o zodie a extremelor, o zodie care trece brusc de la o idee la alta, de la un sentiment la altul, într-un interval de timp foarte scurt. Ce pot eu să vă spun că e posibil să vă dați seama că aveți o mare putere, să vă dați seama că, nu știu, că ai posibilități, poate să câștigi ceva pe o perioadă foarte scurtă de timp, da? Sau să ai anumite beneficii într-o perioadă foarte scurtă de timp. Faptul că avem și copilul aici îmi spune că vin lucruri pozitive, posibil anumite surprize, anumite vești pozitive. Nu știu, poate unii dintre voi chiar vreți să faceți așa o ieșire posibil, sau în cel mai rău caz aș putea să spun că unii dintre voi chiar vor avea surpriza aflării că vor avea poate un copilaș, și asta este posibil. Cert este că e o energie tare, cum să spun, tare veselă. Nu este o energie rea. Este o energie, aș spune, o combinație între dulce și sărat. Pentru cine a încercat aceste două arome, da? Între dulce și sărat. Eu am încercat-o și trebuie să vă spun că paradoxal chiar îmi place combinația asta. Cam așa e și această energie. Haideți să vedem cum stați pe partea asta profesională, dragii mei din Gemeni, în următoarea perioadă. Viața profesională. Bun, haideți să vedem. Și avem Luna, un
Paj de spade și împăratul. Da. Doar arcane majore importante. Dragilor, se pare că nu cu mult timp în urmă ați traversat o perioadă de incertitudine, o perioadă mai ales pe planul ăsta profesional, o perioadă în care parcă nu vedeați lucrurile foarte clar. Faptul că în momentul actual sunteți mult mai analitici, aveți o viziune, ca să zic așa, mult mai bună. Parcă ați ieșit un pic din conul ăsta de umbră în care erați, în care parcă lucrurile nu se vedeau clar, în parcă nu știa exact cam ce ar trebui să faci. Cert este că comunicarea pe voi, dragilor, vă va ajuta și v-a ajutat foarte mult. De ce? Pajul de spade, într-adevăr, ne vorbește de nerăbdare, ne vorbește de acea caracteristică a voastră de a vrea ca lucrurile să se desfășoare foarte repede. Totuși, se pare că lucrurile nu vor fi chiar atât de rapide, încă va trebui să analizezi o anumită situație din punctul ăsta de vedere profesional. De ce? Pentru că avem împăratul care ne vorbește tare mult de organizare, ne vorbește de răbdare, ne vorbește de înțelepciune, ne vorbește de a respecta regulile, da? Nu vă grăbiți, nu știu, dacă ați dat un interviu, dacă ați depus anumite documente pe la locul de muncă să obțineți ceva. Vi se cere în primul și în primul rând răbdare și organizare. Deci fiți atenți ce fel de documente dați, dacă sunt în regulă, dacă mai trebuie ceva, dar încercați să nu neglijați aceste aspecte, pentru că sunt foarte importante cu împăratul. Împăratul care reprezintă semnul berbecului și trebuie să vă spun că o caracteristică importantă a semnului berbecului este că este foarte organizat. Foarte organizat și foarte atent la absolut orice. Atunci când își pune în plan un proiect, nu se lasă până nu-l atinge, dar este foarte, foarte organizat și ia lucrurile foarte în serios, dar nu există jumătăți de măsură, lucru care vi se cere și vouă și se pare că sunt mari șanse să le obțineți. Da? Indiferent despre ce vorbim la nivel profesional, fie el și un nou job sau orice altceva care are legătură cu viața profesională. Haideți să vedem pe partea bănuților. Pe partea bănuților avem roata norocului. Ceva s-a întâmplat în viața voastră, dragilor, acum puțin timp în urmă, da, într-un trecut nu foarte îndepărtat, a venit o schimbare bruscă pe plan financiar care v-a cam deschis ochii. Ceva s-a schimbat într-un mod pozitiv, aș spune, și v-a spus cu burta pe carte, ca să zic așa. Astăzi sunteți în acest moment foarte atent la detalii, mai ales tot ce ține de partea asta materială. Nu mai dați probabil cu bănuții în stânga și în dreapta, și asta o vedem cu acest rege de cupe care ne vorbește de înțelegere și înțelepciune în mod special. Da? Deci în acest moment pe partea asta financiară aș spune că sunteți mai atenți la cheltuielile care le faceți, unde se duc banii, și dacă este investiți ceva bănuți, îi veți investi în educație sau într-un curs sau în ceva ce știți că pe voi vă poate ajuta să vă dezvoltați la nivel profesional. Cât privește viitorul apropiat, aș spune că lucrul ăsta nu va face decât ori să vă ajute o persoană care să aibă legături cu zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, și să vă facă să înțelegeți poate că cum să spun eu, că înțelepciunea este mama tuturor răspunsurilor bune. Cumva ori vă va ajuta să înțelegeți mai bine cam cum stă o anumită situație materială, ori pur și simplu, da, dacă ignorăm faptul că ar fi o energie și să fie energia voastră, trebuie să vă spun că efectiv veți fi tentați în următoarea perioadă să faceți cheltuieli un pic mai mult emoționale. Va apărea această tentație să cheltuiți emoțional.
Da? Și cumva să mergeți pe premiza aia că unde ați dat și voi veți primi atunci când veți avea nevoie. Nu știu, poate veți face un act de caritate, poate veți dona niște bănuți cuiva care are el la nevoie și mergeți pe credința asta că acolo de unde voi dați se va întoarce, chiar dacă nu va fi din același loc. Haideți să vedem pentru cei care sunteți într-o pereche și despre dragoste ce vine în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură pentru dragii mei din Gemeni care sunt într-o pereche formată deja, indiferent cum este ea, că este căsătorie, că este concubinaj, indiferent. Dragilor, se pare că ați avut în trecut o perioadă destul de inspirațional, așa, cu acest rege de bâte. A fost cumva, ați făcut lucruri împreună, ați avut o perioadă destul de stabilă, de liniștită și cumva, aș spune, cu acest 4 de cupe, ceva s-a întâmplat, ori s-a instalat monotonia, ori pur și simplu trebuie să vă spun că nu am cum. Aici avem ego-ul, care în cărțile normale de tarot este reprezentat de arcanul major, diavolul. Dragii mei, nu știu dacă unii dintre voi, știu că poate nu o să vă placă, dar eu nici n-am cum să vă mint, nu-mi stă în caracter, nu-mi place minciuna, dar e posibil ca unii dintre voi sau unul dintre voi, cei care aveți o relație, să fie interesat mai mult de partea materială și nu de cea emoțională, sau să aibă o anumită dependență, poate dependență de relația voastră sau pur și simplu o altă dependență toxică, cum ar fi alcoolul, drogurile și așa mai departe. Iar asta nu va face decât să vă îndepărteze. De ce? Pentru că aici îmi apare o nemulțumire, ori din partea voastră, ori din partea persoanei cu care voi sunteți. Aici voi trebuie să adaptați. Va exista într-adevăr tentații, vor exista într-adevăr lucruri care, din păcate, nu sunt pozitive deloc și, uite, chiar aș vrea să clarific în arcanul diavolul, te rog. Da, sunt lucruri ascunse despre care ori voi nu știți, ori perechea voastră nu știe, da, și iar asta nu va aduce decât un final de capitol în viața voastră. Sunt lucruri care nu se spun, sunt lucruri care se țin ascunse în relație. Pare rău să vă zic lucrul ăsta, dar am deja 3 arcane majore, am cerut să mi se clarifice un arcan major și mi s-a clarificat cu alte 2 arcane majore. Asta nu poate să-mi spună decât lucruri foarte importante, și anume faptul că sunt lucruri care nu se spun, sunt lucruri care se țin ascunse și care vor duce în următoarea perioadă de timp, pentru cei care rezonați cu această informație, la o încheiere de capitol din viața voastră. Și când vorbim de partea asta a dragostei, e posibil ca unii dintre voi să încheie această relație, dar această relație se va încheia dacă nu se va ține cont de toate aceste dependențe sau de faptul că cineva este interesat mai mult material decât emoțional, va duce la acest rezultat. Cum bine vă spun mereu, tarotul nu obligă. Tarotul decât prezintă anumite energii, anumite fapte, depinde de voi ce acțiuni luați în așa fel încât să schimbați istoria. Numai anumite cărți care au ca și titulatură și simbolism, au acest simbolism karmic, numai acelea noi nu le putem schimba. În rest avem liberul arbitru să alegem. Și în funcție de acțiunile noastre, lucrurile astea se pot schimba. Tarotul nu face altceva decât să prezinte. Bun. Haideți să vedem pentru cei care sunteți burlaci, burlăcițe.
Dragii mei din Gemeni, burlați sau burlăcițe, ce vine pentru ei în următoarea perioadă pe partea asta a dragostei? Haideți să vedem. Și avem steaua. Dragii mei dragi, unii dintre voi acum ceva vreme, posibil, ați avut așa o perioadă în care nu v-ați pierdut credința sau poate chiar ați redescoperit credința. Și aici mă gândesc la un bun prieten virtual, ca să zic așa, abonat al acestui canal. De ce? Pentru că îmi vorbește de credință, de steaua îmi vorbește de credință. Și trebuie să vă spun că ați avut o perioadă de nefericire. În schimb, în prezent, îmi apare o 8 de cupe. Dragii mei dragi, veți lăsa în urmă toată această, nu credința, toată această, cum să spun eu, unii v-ați amăgit, ați avut o perioadă tare bună în care voi v-ați cam amăgit așa, cu o persoană pe care ați iubit-o foarte mult și care poate ați considerat-o că este dragostea vieții voastre, dar care v-a dezamăgit. Totuși, în prezent sunteți dispuși să lăsați în urmă această dezamăgire. Avem un 4 de spade, care ne vorbește de meditație, ne vorbește de recuperare. 4 de spade, dragilor, vine cu acel moment în care simți nevoia că trebuie să te refaci, în care, într-adevăr, nu mi-apar noi relații, cel puțin în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, dar, în schimb, mi-apare efectiv un moment de liniște, un moment în care pur și simplu vreți să vă reveniți, vreți să ieșiți din toată această stare de angoasă, de tristețe, de decepție și vreți pur și simplu să vă recuperați. Vreți, simțiți nevoia efectiv de a vedea pe ce drum să o luați și cred că simțiți mai mult nevoia de a ști și siguranța aia de a ști că drumul pe care urmează să o luați este cel care trebuie. Aveți nevoie de lucrul acesta, de această siguranță. Haideți să vedem ce mesaj are grădina magică pentru voi, dragii mei. Ei, și grădina magică vine în felul următor: oportunități, dragii mei, și spune așa: nu mai căuta norocul, pentru că el va sosi în momentele cele mai neașteptate. Poate nu neapărat norocul de bani, poate să fie și asta, dar poate să fie chiar și norocul în dragoste, norocul în job, da? Lucruri surprinzătoare care se apropie de voi, dragilor, pentru următoarea perioadă. Așa că de multe ori și viața, sunt sigură că și pe mine și poate pe mulți dintre voi ne-a surprins cu evenimente, cu vești tare bune, care au venit când ne așteptam mai puțin, dar ne-au umplut sufletul de bucurie. Așa că cam ăsta este mesajul grădinii magice. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc tot binele din lume. Toți cei care poate nu v-ați abonat până acum și ați rezonat sau v-a plăcut lectura mea, nu ezitați, abonați-vă. Desigur, nu uitați să dați pe clopoțel ca să primiți notificări atunci când eu public lecturi noi. De asemenea, nu uitați de like-uri, de comentarii, de distribuiri. Eu oricum vă mulțumesc tuturor din suflet pentru toate aceste mici gesturi, dar care au o așa mare importanță. Așa că mii de mulțumiri tuturor, tot binele din lume, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor.